Salutare toată lumea, eu sunt Dragonul și bine ați venit pe canal. Eu vorbesc încet, scuzați, dar e noapte. Jucam pe noul Snapshot, bine, noul Snapshot. Nu e chiar nou, dar cum se numească lumea, să numim seria Let's Play Minecraft cu Dragonel. Așa, survival, să punem un bonus chest, asta dăm off și o să fie random. Vreau să fac asta într-un munte, nu știu de ce, dar vreau într-un munte. 15 FPS-uri fac. Da, și e meciul Steaua Astra. Hai, downloading terrain, hai. Da, n-am jucat aproape niciodată pe snapshot-ul ăsta, așa. Fix aici vreau să fac eu casa. Ce lagam. Difficulty. Ce naiba? Așa, merge. Nu. Așa. Nu. Nu știu de ce mergem puțin în lag. N-am Optify, nu. Gata. Mamă, câte chestii mi-a dat. Sunt foarte frustrat de asta. Brutus, ce faci? Filmezi. Mă dă pe ele. Bă, da, fix aici vreau să fac asta. Iepuri! Stați puțin că mi s-a băgat Minecraft-ul. Deci ce sunt iepuri? Du-te, bă! Dacă eu mor, ce-mi dă? Iepurii dau carne? Zic că dau. Nu dau nimic. Trebuie... Stați puțin. La 49 cred că am început. O să țin episodul până la 59. Că normal, YouTube-ul nu mă lasă să uploadez videouri. Așa. Luăm căulul și ne băgăm la o căsuță. Am luat pe snapshot-ul ăsta. Dacă vedeți în stânga e snapshot-ul 1 FPS, mamă. Este un copac nou. Aba nu. Și n-am skin. Bye. Nu vreau să folosesc eu lemnul, așa că... Am dat cum arată. 14 FPS-uri. Da, am luat pe snapshot-ul ăsta, așa că... Stai să-mi dau eu grafici. 120 de frame-uri. 8 jump-uri vreau. Mai am.
Mamă. Scuzați că mi se tot blochează, dar nu prea am ce face. Ați vrut snapshot pe celălalt canal? Nu, uite, snapshot. Canalul vechi pe ăla am primit copyright din cauza din cauza lui 1. Nu dau nume. Trebuie să am privește. Stai să dezactivez noi. Unde? Da. Cred că de asta aveam lag. Gata. Bă, nu mai am lag. Să am și privește frumoasă. Pe unde soarele? Pe acolo. Da. Iau căulul până fac un staff. 3, 2, fac torțe. Da, o să fie seria asta foarte bună. Trebuie 35 milioane. Ce idee mi-a venit? Dacă mi-a dat pâine. Cred că pe aici o să fac o casă. Nu. Mamă, dar ce lag începe snapshot-ul ăsta. Trebuie să fie un munte mare. Să omor 2 porci. Am început cu ăsta. Asta o să termin. Cred că ăla ce sandwich, nu știu cum. Stai puțin. Aici. Aici să fie o intrare bună. Dacă auziți televizorul pe fundal, scuzați-mă. Stați puțin că știu eu ce texture pack să folosesc. Așa. 5, mai am un minut de filmat. Stați puțin că mi s-a blocat Minecraft-ul. Așa. Mă rog. Așa. O să fac eu încăperea off camera.
Asta e puțin că am uitat. Wow, 3 uși. Ce fac cu 3 uși? Wow. Deci cam atât a fost pentru acest episod. Eu am fost Dragon. Sper că n-am mânat. Deci cam atât a fost pentru acest episod. Eu am fost Dragonel și m-am salutat. Ba, pe nume.